frații noștri. Și pentru cei care nu mă cunosc, sunt Ionuț Cercel, băiatul lui Petrică Cercel. Ușor, doar eu și chitara pe spate. Iau. Da dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de România. Da dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de România. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem de romanii, iali, iali, iali. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de romanii, iali, iali, iali. Da dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de România. Da dum la dum la da.